Îți scriu ție, cel care își măsoară valoarea doar prin prisma realizărilor. Te privesc cum analizezi fiecare detaliu, cum îți cântărești fiecare cuvânt și cum eziți să faci un pas de teamă, că nu va fi exact acolo unde trebuie. Simți o presiune constantă pe umerii tăi, o voce interioară care îți șoptește neîncetat: nu ești suficient de bun, trebuie să fii perfect. Te-ai săturat să fii propriul tău tiran. E epuizant să trăiești într-o stare de alertă maximă, gândind orice posibilă greșeală ca pe o sentință la eșec total. Te uiți la ceilalți cum par să creeze, să vorbească și să acționeze cu ușurință, în timp ce tu ești blocat în analiza paralizantă, așteptând momentul ideal care nu mai vine niciodată. Crezi că o singură greșeală va dărâma tot ce ai construit și va dezvălui lumii o imagine pe care te străduiești din răsputeri să o ascunzi. Dar oprește-te o clipă. Respiră. Nu ești o greșeală apoatică această dorință de perfecțiune. Nu este o virtute, ci o închisoare pe care ți-ai construit-o singur. Nu ești o mașinărie programată să nu dea niciodată eroare, ci ești o ființă umană, o operă de artă în continuă transformare. Uneori, viața nu ne cere să fim impecabili, ci să fim autentici, să avem curajul să fim văzuți, cu ezitările și imperfecțiunile noastre. Lecția de viață, pilda grădinarului și a pietrei imperfecte. Se spune că, într-o grădină japoneză străveche, un ucenic s-a chinuit zile la rând să aranjeze pietrele perfect, într-o ordine matematică, simetrică. Maestrul, văzându-i efortul disperat, a mers la o piatră colțuroasă, asimetrică și plină de mușchi, și a așezat-o simplu în mijlocul aranjamentului. Brusc, grădina a căpătat o frumusețe naturală, vie și profundă. Maestrul i-a spus ucenicului: perfecțiunea este statică, rece și moartă. Adevărata frumusețe stă în acceptarea imperfecțiunii și a efemerității.